Florin. Asta e important. Alo, pentru tot Facebook-ul, Florin de la Brașov, ceva frumos pentru voi, o doină eu cu el. La rece, cum îmi place vouă. Hai, Florine, sau dacă nu mă faci de râs, atât te fac. Hai. Doamne, la fântâna cu apă rece, un bătrân Cum bătăm? prin fața trece, dar se așează lângă mine. Mă întreabă ce faci, copile, dă și mie să beau apă, dă și mie să beau apă, că mi-e inima uscată. Hai, Elvis cu vioara. Filmează și pe Elvis cu vioara. Filmează și pe ăsta cu orga. Filmează și pe Andrei. Strofa a doua. Să te auzim. Strofa a doua. Hai, Dani. Stai, tai, că te odihnește setea de țo. Setea de țo potolește la da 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 la da da. Doamne, când mă uit la dumneata, mă, parcă mi-l văd pe tata, parcă mi-l văd pe tata, da, ca așa tata, ca la mine, au ca așa tată ca la mine, dar tu mai găsești pe lume. Au, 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 dai, Doamne, că mor. Au, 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 al meu frățior, ia-ți frățel, mă, Florin. De-aș avea copii mari, vorba lui Viorel de la Constanța, n-aș mai umbla după bani. N-aș mai umbla după bani. Au n-aș păhărele, păhărele. E mă, melodia lui. Am făcut o întâlnire tămane. Am mă, cânti mă, ce faci, râzești cu mine? Hai. Râzi o să plângi. Și-ai dat like-uri pe Facebook? Ai Facebook? Căutați-l la www. A venit Mihniță la mine, a făcut 2 zile și a fugit cu banii de uști. Are bluza lui la mine. Mihniță de merchere. Atât te fac. Hai, Florin, fă o strofă. Asta e, mă, la... Hai că nu mai am aici. Ha? Haide, că nu mai are memorie. Bă, asta e la Palatul Copilului acolo? Lasă-l, mă, că l-ai obosit. De atâția de ani de zile stau tot timpul pe drumuri străine. M-au dus de acasă banii și mă poartă zi de zi dorul de nevastă și copii. Dacă Dumnezeu vrea și noroc mare mi-o da, să vă bată viața-i grea. Au, dacă Dumnezeu vrea și noroc mare mi-o da, să vă bată viața-i grea. Nevasta plânge la telefon, la copile e greu fără tatăl lor. Eu nu știu ce să mă fac, la inimă sunt secar, la inimă sunt secar. Hai, jucat. Știi doi în aia să mă oferesc de verbe? Ia fă strofa aia lui ce te puneam eu. Să aia de la mine Hai. acasă. Hai, Așa de ursul pe fereastră. hai. Mai ții minte? Hai că nu mai am baterie, mă. Aia să mă fără. Și fă aia melodia să mă fărăți de Nu, gardă. mă, ce? Obosit, bă, a dormit. Ai dormit, nu? A dormit așa. Dacă... Cum a dormit, băiați? Zi să te audă lumea.